fostul ministru al afacerilor europene, domnul Victor Negrescu, este invitatul meu de astăzi la Puterea Știrilor. Bună ziua, domnule Negrescu, și vă mulțumesc că ați revenit în studioul nostru. Bună ziua și bine v-am găsit. Care mai este situația în Partidul Social Democrat? Cum mai arată lucrurile? Partidul Social Democrat, de principiu, ar trebui să se pregătească pentru alegerile pentru Parlamentul European. Trebuie să-și gândească lista, să-și gândească mesajul, să gândească modul în care va prezenta rezultatele sale în fruntea executivului și în Partidul Social Democrat, în prezent, ne pregătim pentru aceste tipuri de discuții. Pe lângă, evident, ce se întâmplă în fiecare zi. Avem foarte multe discuții pe subiectele ce țin de bugetul național, pe subiectele ce țin de chestiunile, ce țin de politicile care trebuie să fie implementate. Eu sper ca să strângem rândurile. Acesta a fost un mesaj pe care l-am dat în urmă cu câteva zile. Necesitatea ca stânga românească să se pregătească pentru aceste momente electorale și să fie mai mult în ofensivă. Adică, practic, în ultimul timp, în ultimii ani, stânga românească a stat în defensivă, a răspuns unor atacuri și a uitat să vină în față cu acele proiecte care au dus la victoria din 2016. Dar am văzut că în ultima perioadă au fost multe demisii în Partidul Social Democrat. Ultima, cea mai răsunătoare, spun eu, e cea a fostului premier, Mihai Tudose. Da, eu am spus... Cum vedeți dumneavoastră această situație? Eu am vorbit despre aceste lucruri și în acel moment. Adică nu putem ignora aceste demisii, trebuie să le luăm în considerare. Într-adevăr, trebuie să discutăm despre motivele acestor demisii și mai ales să găsim soluțiile în așa fel încât toți colegii să se simtă reprezentați în Partidul Social Democrat și să dorească să implice în perspectiva viitoarelor alegeri. Într-adevăr, pot fi viziuni diferite și eu, da, reprezint o viziune în interiorul Partidului Social Democrat, viziunea unei stângi pro-europene. E important să existe mai mult dialog, mai multe consultări, mai multe discuții reale și profunde, în așa fel încât să evităm această posibilă erodare a Partidului Social Democrat. Eu nu-mi doresc acest lucru. PSD e cel mai mare partid din România și trebuie să continue să promoveze mesajele sale tradiționale, păstrându-și membrii de valoare, membrii cu experiență în interiorul său. Spuneați că ați tras un semnal de alarmă, dar ați primit vreun răspuns din partea socialdemocraților? Adică... În ultimul Comitet Executiv Național nu am abordat acest subiect. În discuțiile între lideri au mai fost discuții pe acest subiect. Probabil că, din păcate, agenda curentă din viața politică românească ne ocupă timpul și uităm să ne concentrăm pe partiduri. Eu cred că este important să ne concentrăm și pe ce avem de făcut în interior. De aceea eu am invitat pe colegi să vorbească mai puțin și să muncească mai mult. Și cred că asta este soluția pentru partid, pentru a se revigora. Alegerile pentru Parlamentul European reprezintă un test. Un test important și nu trebuie luat cu lejeritate acest moment. Asta l-am spus colegilor mei. De aceea trebuie să fim pregătiți. Nu putem să mergem doar pe chestiunile clasice. Trebuie să avem o strategie, trebuie să avem candidați care știu ce înseamnă afaceri europene, candidați care știu cum se pot descurca în plan european, candidați puternici, candidați care reprezintă ceva, care au oameni în spate, care au structuri, care au idei. Și pentru acest lucru trebuie să începem discuțiile încă de acum. Până pe 28 martie, de principiu, ar trebui să avem lista de candidați și ar trebui să avem semnăturile pentru acești candidați. Și de aceea partidul trebuie astăzi, poate după discuțiile pe buget, să se concentreze pe aceste alegeri extrem de importante pentru ce înseamnă politica românească și viitorul partidului. Dumneavoastră sunteți mulțumit de actuala conducere a partidului? Despre pașii, mă rog, pe care îi face actuala conducere? Eu, de principiu, am fost în conducerea Partidului Social Democrat de foarte mult timp. Eu nu fac politică pentru oameni, eu fac politică pentru ceea ce cred, pentru valorile Partidului Social Democrat. Eu am spus ceea ce cred de fiecare dată, eu nu m-am ascuns, spre deosebire poate de unii, și voi continua să spun ceea ce cred. N-ați deranjat? În măsura în care, probabil că am deranjat, dar nu e, nu acest este... Ați primit obiectivul. Vreun reproș? După... Probabil că au fost și reproșuri, au fost și oameni care au înțeles mai puțin, au fost tot felul de interpretări. Eu cred în această idee că socialdemocrația românească a adus țara în Uniunea Europeană și trebuie să continue să aibă acest tip de mesaj, că nu trebuie să fim în defensivă. Am spus că lucrurile nu mergeau bine, am spus-o și la nivelul guvernului, de aceea am plecat, am spus-o și în interiorul partidului. Mă lupt pentru ideile mele, discut cu colegii mei, în speranța că, într-adevăr, revenim la starea de spirit din 2016, când Partidul Social Democrat a fost un partid extrem de reprezentativ și a câștigat alegerile cu brio. Trebuie să reușim să coagulăm toate energiile. Eu am tras un semnal de alarmă, am fost întrebat recent dacă plec sau nu plec. Și am spus și o spun și acum. Cred că ar fi foarte grav ca
eu și organizația pe care o reprezint, peste 10.000 de persoane, să ne gândim să plecăm. Pentru că noi reprezentăm o parte din electoratul Partidului Social Democrat, partea aceea pro-europeană. Partidul trebuie să aibă acești votanți, trebuie să aibă acești simpatizanți, acești membri, dacă vrea în continuare să aibă un scor electoral foarte mare. Și cred că acest curent, care e important în interiorul social-democrației românești, trebuie să regăsească în viitorul Parlament European. Și astăzi trebuie să fie purtate și aceste discuții în profunzime. Ați anticipat următoarea mea întrebare. Știu că s-a vehiculat ideea că dumneavoastră v-ați gândit să părăsiți partidul. Și de ce nu, Pro-România ar putea fi chiar o variantă. V-ați gândit la modalitatea aceasta de a părăsi partidul, a face un pas în sensul acesta? Eu sunt un om de stânga, pro-european. Atâta timp cât cred că, sau că voi crede că aceste idei sunt reprezentate de Partidul Social Democrat, voi rămâne în Partidul Social Democrat, mă voi lupta pentru aceste idei. În măsura în care aceste idei nu se vor regăsi în ceea ce va promova partidul, în ceea ce vrea să facă partidul, în ceea ce înseamnă lista noastră pentru Parlamentul European, dacă nu se vor regăsi aceste lucruri, cu siguranță atunci putem să evaluăm alte posibilități. Dar până atunci, eu mă ocup de relația între Partidul Social Democrat și Partidul Socialist European. Sunt unul dintre liderii mișcării pro-europene de stânga și eu cred că cine vrea să fie pro-european și de stânga a trebuit să ne aibă ca membri. Așa că eu cred sincer că Partidul Social Democrat ar trebui să ne valorizeze mai mult, cred sincer lucrul acesta, și noi trebuie să facem mai multe pentru Partidul Social Democrat. Dacă nu vom fi valorizați, atunci poate putem să ne gândim la alte discuții cu cei care, într-adevăr, gândesc de stânga și vor să fie pro-europeni. Cum spuneați și dumneavoastră, anul 2019 este un an al alegerilor. Vom avea două serii de alegeri, prezidențiale, europarlamentare. Veți mai candida la alegerile europarlamentare din acest an? Împreună cu organizația pe care o conduc, PES Activist România, am avut mai multe întâlniri. La finalul anului trecut, la începutul acestui an, am avut un eveniment foarte mare cu peste 500 de persoane și colegii mei au decis și am decis împreună ca să fim într-adevăr reprezentați în viitorul Parlament European. Și colegii m-au împuternicit ca un potențial candidat pentru alegerile pentru Parlamentul European și vreau să vă spun că eu cred că pot duce această responsabilitate cu priu. Am fost în trecut europarlamentar, am primit și premiul de europarlamentarul anului pentru agenda digitală, am fost ministru al afacerilor europene, conduc o organizație cu peste 10.000 de membri și cred că am aduce o valoare adăugată oricărei echipe de candidați. Pentru asta trebuie să purtăm discuții și mai ales contează mesajul cu care va merge partidul în viitoarele alegeri. Adică nu e o miză personală, nu stăm într-o funcție, dar important pentru noi este să regăsim mesajul în ceea ce se va face în campania pentru Parlamentul European. Campania, așa cum spuneam mai devreme, care este, reprezintă un test, un test electoral. Nu prea mai a fost alegeri în ultima perioadă, deci în contextul ăsta se va măsura performanța partidului, se vor măsura candidații, se va măsura programul politic și rezultatul de alegerile pentru Parlamentul European vor determina rezultatul alegerilor prezidențiale. De aceea eu spun cât se poate de răspicat. Eu reprezint stânga, cum am spus, pro-europeană. Ca să câștigi alegerile prezidențiale, ca și candidat al stângii sau al zonei de centru stânga, ar trebui să ai și stânga pro-europeană cu tine. O ocazie bună pentru a transmite acest mesaj reprezintă alegerile pentru Parlamentul European, promovând un reprezentant al mișcării noastre în listele pentru aceste alegeri. Dar, din ce știți dumneavoastră, care este stadiul actual al pregătirilor pentru alegerile europarlamentare? Cum spuneam, nu mai mâine, nu-i poi mâine. Din păcate, încă sunt incipiente. Nu e doar la nivelul Partidului Social Democrat, la nivelul clasei politice din România. Partidele nu se concentrează pe acest subiect. Avem foarte multe discuții despre teme interne și ignorăm poate temele europene. Și să știți că sunt teme importante. Recent au fost discuții despre ce înseamnă legislația privind drepturile de autor. Și la nivel european s-a decis să se schimbe această legislație care afectează, culmea, site-urile de știri. Conform ceea ce s-a decis recent în trialog, în discuțiile între instituțiile europene, un site de știri precum al dumneavoastră ar fi afectat, ar avea mai puțină libertate în a se exprima, mai puține șanse în a fi promovat pe rețelele sociale și e o temă importantă, adică apărăm internetul așa cum este astăzi sau îl schimbăm. Suntem de acord cu viitorul buget european, vrem subvenții mai mari pentru agricultori, vrem bani mai mulți pentru comunitățile locale, ar vrea să discutăm și de aceste subiecte, care, să știți, ne prind din urmă. Adică noi avem senzația așa că Bruxelles-ul e departe de noi
Europa e departe de noi, când se ia o decizie, ne trezim atunci. Aoleu, cum o aprobăm? Cum transpunem directiva? Mai luăm un infringement, mai luăm o amendă, mai plătim o taxă. Ba, suntem acuzați că nu respectăm legislația concurenței. Eu europene, eu cred că și acele teme sunt importante și trebuie să ne preocupăm și de acestea. Dar ce scor își propune PSD-ul la europarlamentare? Evident, Partidul Social Democrat își propune să câștige alegerile. Aceasta e prioritatea sa. De principiu, în sondajele de opinie, Partidul Social Democrat este pe primul loc. Dar totuși în scădere. Trendurile sunt într-adevăr importante. Pot schimba aceste lucruri dacă schimb strategia. Eu cred că la nivelul Partidului Social Democrat trebuie să revenim, să fim din nou în ofensivă, cu teme foarte clare, cu agenda reală a cetățeanului, să vorbim mai mult despre politicile sociale, politicile economice, ceea ce într-adevăr putem face. Adică eu trag această speranță, e valabil pentru toate partidele, adică să vorbim de ceea ce afectează într-adevăr cetățeanul în viața sa de zi cu zi. Programul nostru politic în 2016 a fost câștigător pentru că chiar vorbea despre aceste lucruri. Despre salarii, despre pensii, despre îmbunătățirea serviciilor din domeniul medical, despre școli. Acelea sunt subiectele care dor cu adevărat. Și trebuie să vorbim despre acestea. Dacă vrem să fim un partid de stânga, un partid de stânga care e interesat de soarta cetățenilor. Cât despre alegerile prezidențiale, dumneavoastră ați fi de acord ca Partidul Social Democrat să aibă un candidat unic, adică ce aș prefera, un candidat unic sau un candidat al partidului, un candidat al coaliției sau al partidului? Eu îmi doresc un candidat de stânga care să câștige alegerile pentru funcția de președinte a României. Cred că au trecut prea mulți ani de când România nu a mai avut un președinte de stânga. Avem nevoie de echilibru, avem nevoie să avem un președinte și un guvern de aceeași culoare politică, pentru că acest lucru ne va asigura stabilitate. Pentru că ați văzut și în perioada Traian Băsescu și în perioada Klaus Iohannis prea multe dispute. Și nu poți să faci nici măsurile sociale, nici măsurile economice. Toată ziua ne certăm. Iar eu, da, în viața de zi cu zi, observ că oamenii s-au săturat de aceste lucruri. Și de aceea mi-aș dori, într-adevăr, să avem un președinte de stânga. Evident, e găsit candidatul și mi-aș dori să fie un președinte de stânga care își asumă, așa cum a spus, și această dimensiune a unui mesaj european. Liviu Dragnea, candidat PSD la prezidențiale? Cum? Eu cred că Liviu Dragnea trebuie să se gândească el dacă crede că acest lucru e cel mai bun proiect pentru sine. Nu resping nicio variantă. Important este să fie varianta câștigătoare. Asta e foarte important. Trebuie analize în interiorul partidului. S-au făcut tot felul de sondaje. Dar, cum am spus, un candidat de stânga pentru a câștiga trebuie să atragă electorat din toate zonele. Mesajul de stânga pro-european cred eu că reprezintă jumate din electoratul de stânga din România. În contextul acesta, fără și această dimensiune, este foarte greu să câștigi și asta trebuie să fie construită, treptat. Și trebuie să spun, a fi pro-european nu înseamnă a fi un visător absolut. Adică poți critica politicienii europeni, cei care au decizii proaste, poți să fii realist, dar nu critici proiectul. Adică este o limită peste care nu trebuie să treci. Eu sunt convins că trebuie să vedem care este această limită, proiectul să fie menținut, proiectul european care este viabil, criticând în același timp decidenții care, trebuie să spunem, sunt de dreapta la nivel european, care politizează prea mult acest sistem. Și chiar zilele acestea vedem, avem nominalizarea procurorului șef european. Eu nu comentez de persoane, nu contează lucrul ăsta. Dar nu mi se pare normal ca o familie politică europeană să vină să spună susțin un candidat, oricare ar fi el. Pentru că politizează o funcție care trebuie să fie apolitică. Eu sunt specialist în domeniul afacerilor europene și am citit regulamentele. Și în regulamentele europene scrie foarte clar. Procurorul șef trebuie să fie independent politic, trebuie să fie imparțial, să nu fie supus intereselor statelor membre sau unor grupuri politice sau grupuri de interese. Scrie foarte clar lucrul ăsta. Știu, votul se dă în Parlamentul European. Da, votul se dă și în Consiliul Uniunii Europene. Da, există opțiuni politice, dar nu poți să politizezi spunând noi, ca și grup politic, susținem un candidat sau altul. Acest lucru afectează imaginea Uniunii Europene și afectează și candidatul în sine. Ori aceste lucruri pot fi partea unei dispute politice. Putem vorbi de ce unii au căutat să politizeze și să transmită un mesaj politic că ar vrea să aibă propriul procuror. Adică eu nu cred că dreapta sau stânga trebuie să aibă propriul procuror. Cred că Uniunea Europeană trebuie să aibă procurorul său independent și imparțial. Dar România ar trebui să susțină candidatura Codruței Chioveși?
parchetul general. Eu cred că orice român care ar ocupa o funcție, o demnitate înaltă, reprezintă un atu pentru România, dar în măsura în care acel candidat reușește să rămână independent politic. Adică să nu intre în aceste jocuri. Acum, în ultimele zile, vedem că lucrurile au devenit foarte complexe, foarte dificile. Din nou, revin la regulament. În regulament scrie așa. Imparțial, cum am spus, independent politic, spune integritate morală și profesională, spune respect față de legislația europeană și legislația națională, respect față de munca profesioniștilor la nivel european și național. Și acum vedem tot felul de dispute, lumea apare la televizor, comentează, eu nu știu ce se întâmplă acolo, nu știu dacă e bine sau nu e bine, sau că e normal sau că nu e normal să fi fost chemat acum pentru a răspunde Dar știm că e suspectă într-un dosar. Da, vedeți că a apărut acest dosar chiar acum, înainte de... A apărut chestiunea aceasta. Și pentru politicieni a apărut în trecut, și pentru oameni de afaceri. Eu nu știu, eu știu doar așa. Că, de principiu, nu comentezi aceste lucruri public. Chiar de, există și prevederi legale care spun clar. Nu comentezi o decizie a instanței sau un demers a unor procurori. Te duci, te aperi. Eu, de fapt, susțin foarte mult ideea de prezumție de nevinovăție și aici să știți că am o îngrijorare. Eu am fost membru al Comisiei Juridice din Parlamentul European și am participat la redactarea directivei privind prezumția de nevinovăție. Eu vreau să implementăm acea directivă. Suntem printre ultimele state care n-au implementat directiva, suntem în procedură de infringement, adică riscăm să primim amendă pe ceva care ar regla sistemul pentru toată lumea, adică a apăra și pe cei de dreapta și pe cei de stânga, pe toată lumea. Hai să implementăm directiva asta, chiar să găsim soluțiile folosind modelul european, că e o directivă europeană, în așa fel încât să nu mai avem aceste dispute politice și fără să nu mai avem amestecul politicului în justiție. Deci, sincer, ne afectează imaginea toate aceste dispute și dacă implementăm directiva europeană, rezolvăm și această problemă, lucrurile sunt clare, avem justiție independentă, lumea își face treaba, prea mult politizăm acest subiect. Și aici este vina tuturor și în țară, poate și uneori partidele politice europene politizează excesiv. Am văzut recent declarația coordonatoarei Partidului Popular European din Comisia LIBE, care a apărut, a dat un interviu în presa românească și a început să spună: "Da, ce a nu intrat în Schengen? Pentru că nu știu ce, nu știu cum, pentru..." Ok, stai un pic. Schengen e Schengen. Are legătură cu niște criterii pe care le respectăm de 7 ani. Eu nu accept să lege cineva, ok, că sunt probleme, că sunt abuzuri, că sunt oameni care vorbesc prea mult și eu le spun tot timpul: "Dom'le, ia vorbiți mai puțin și faceți mai multe." Asta-s total de acord. Dar unul, ca un partid politic european, partid de dreapta, da, popularii, să spună: "Nu intrați în Schengen pentru că nu știu ce dezbatere politică are loc în țară," nu mi se pare normal nici lucrul acesta. Adică hai de puțin să revenim la normal și să nu mai facem ping-pong cu România. Ok, dezbaterea politică trebuie să continue, sunt multe greșeli de toate părțile, dar nu punem România ca și în mijlocul acestor lupte și interese politice care sunt inevitabile în toată Europa. România deține președinția Consiliului Uniunii Europene. Cum apreciați că se descurcă guvernul la aproape 2 luni de zile de la, preluare? Eu cred că trebuie să evaluăm într-adevăr rezultatele președinției noastre. Cred că mai avem încă peste jumătate de mandat și trebuie să folosim această perioadă cât se poate de bine. Am avut 2 luni de început cu lucruri pozitive și lucruri mai puțin pozitive. Trebuie să înțelegem că toți cei care ne ocupăm sau care se ocupă de acest subiect au o responsabilitate foarte mare. Eu am spus-o și public. Dacă mergi la Bruxelles, trebuie să fii foarte bine pregătit. Dar trebuie să fie demnitarii noștri și bine sprijiniți. Adică au mai fost niște carențe. S-a spus public, nu? De domnul ministru al agriculturii, de ministrul finanțelor. Ok, dar de ce n-a fost nimeni lângă ei să-i ajute? Nu știu, eu când am fost ministru, eu eram lângă ei. Îi țineam de mână, că nu știu dacă știe cineva, timp de 2 ani nu a fost nicio gafă pe teme europene cât am fost ministru. E, asta trebuie perfecționat, pentru că este un mandat politic. Trebuie transmis un mesaj ce vrea România de la Europa. Ce vrea guvernul României de la Europa? Ce vrem pentru bugetul european? Sunt niște oameni care și-au asumat niște responsabilități de să le ducă până la capăt. În sensul acesta, împreună cu Școala Națională de Studii Politice și Administrative, vom organiza săptămâna viitoare, miercuri, o dezbatere cu experți, analizăm în detaliu rezultatele și performanțele. Sunt în total peste 20 de dosare europene care au fost negociate sub mandatul nostru. O președinție de succes are în final aproximativ 80 de mandate, Bulgaria au avut 80 de mandate,
Estonia 70-80 de mandate, Austria la fel. Trebuie să ajungem la acel nivel. Deci, practic, ar trebui să ajungem și noi să ajungem la acel nivel. La minim 70, să spunem. Da, e foarte important să ajungem la acel nivel. Adică dar ce se întâmplă în cazul în care nu ajungem la nivelul acela? Da, este o președinție eșuată? Percepția va fi una negativă, din păcate, dacă nu atingem acele standarde. Deci nu este doar despre organizarea unor reuniuni. Da, experții români se pricep la chestiunea asta. Da, să faci o masă, să faci o reuniune, toate sunt bune și frumoase. Dar ce obții la finalul zilei? Într-adevăr, eu am fost foarte ambițios în ceea ce credeam și cred că trebuie să facă România în fruntea președinției Consiliului Uniunii Europene. Cred că România poate fructifica acest moment pentru a-și valorifica interesele, parcursul european al Republicii Moldova, integrarea în Schengen, integrarea în zona euro, finalizarea unor negocieri pe bugetul european. Trebuie să continuăm să facem lucrurile acestea. Dar disputele interne, din păcate, ne împiedică. Și aici trebuie să găsim soluții, să calmăm lucrurile, să separăm că se poate de mult, pentru că se întâmplă ceva pe care eu nu mi l-am dorit și pe care l-am respins și reprezintă un element pentru care poate am considerat că nu trebuie să mai continui pe acea funcție. Vorbim pe mai multe voci. Da, din păcate nu vorbim pe două voci, adică guvernul președintele României. Vorbim pe zeci de voci. Fiecare transmite ce vrea. Ce-a înțeles. Da, păi, și nu este bine lucrul ăsta. De aceea, probabil că cu sprijinul primului ministru trebuie să găsim soluțiile pentru a coordona mai bine acest proces, pentru a vorbi mai unitar și pentru a obține avantaje pentru România la finalul celor 6 luni de mandat. Dacă v-ați fi aflat acum în aparatul guvernamental, în guvern, ce modificări ați fi făcut în programul acesta? Păi, în primul rând, aș fi comunicat mai mult. Eu cred că e foarte important. Sunt aici, am fost la mai multe zone, comunic, spun ce se întâmplă, vorbesc de Brexit, de riscurile Brexitului, vorbesc despre președinție, vorbesc despre lucrurile pe care oamenii trebuie să le înțeleagă. Eu am crezut și cred în continuare că această președinție trebuie să fie centrată pe cetățean, adică să le explicăm oamenilor avantajele apartenenței la Uniunea Europeană, să explicăm oamenilor cum România poate fi mai influentă și mai puternică la nivel european. De aceea credeam și cred că evenimentele trebuie să fie organizate prin țară, să implicăm pe oameni în acest proces. Deci partea de comunicare trebuie să fie îmbunătățită, că se poate de mult. Adică sunt eforturi. Adică văd premierul, încearcă să facă câteva lucruri, dar nu pot sta lucrurile într-un singur om. Adică e important ca toată lumea să implice în acest sens, cu specialiști în domeniu și cred aici, în logica asta, și am mai spus-o, Partidul Social Democrat este un partid cu jumătate de milion de membri, da? Trebuie să folosim resursa umană de calitate. Nu trebuie să luăm oameni din import, de la alte partide sau nu știu de unde. Avem suficienți oameni capabili în interior. Haideți să-i folosim mai bine. În acțiunea guvernamentală, în acțiunea locală, în comunicarea de partid. Cel puțin asta am promovat. Sper ca această idee să fie înțeleasă și dusă mai departe. Pentru că forța Partidului Social Democrat a fost tot timpul că a fost perceput ca un partid de profesioniști. Eu nu vreau să pierdem lucrurile astea. Adică eu am intrat în Partidul Social Democrat pentru că sunt de stânga și pentru că avea această imagine. Pentru asta mă lupt și asta te se întâmplă și nu poți să faci fără să comunici. Să spui și ce merge și ce nu merge. De aceea, invitația mea către colegii mei ar fi să comunice mai mult, să fie mai prezenți. Doar câțiva apar la televizor, doar câțiva comunică, doar câțiva dau interviuri și trebuie să-i vedem și pe ceilalți. Deci dacă ar fi să tragem linie la cele aproximativ două luni de zile, s-a descurcat bine sau nu? Zice că suntem încă în perioada de evaluare. Încă ne pregătim sau cum? Încă în perioada de evaluare și oportunitățile n-au dispărut, dar mai avem foarte puțin timp pentru a le fructifica. Da, domnule Negrescu, eu vă mulțumesc pentru prezența în studioul nostru și vă mai așteptăm pe la noi. Mulțumesc și eu și cu drag oricând. Mulțumim.